Elevii din Timiș care au obținut media 10 la bacalaureat au fost premiați în cadrul unei conferințe de presă susținute în aer liber. UVT a oferit aceste premii în parteneriat cu Inspectoratul Școlar Județean Timiș. În aceste condiții foarte grele din ultimele luni de studiu, în care provocarea online-ului a fost pentru toți cadre didactice, elevi, studenți, o încercare mare, dar și un pas înainte, iată că totuși performanțele celor buni ies în față și avem un număr impresionant de note de 10 la bacalaureat, elevi excepționali, viitori studenți foarte buni și de aceea dacă ei vor decide să urmeze cursurile Universității de Vest din Timișoara, vor beneficia de un pachet special. Noi premiem în acest moment pentru rezultatele lor, urmând ca decizia pe care vor lua în continuare privind educația lor să le aparțină. Evident, recomandarea noastră este să urmeze universități puternice, universități racordate internațional, universități cu performanțe care să le asigure nu doar un bagaj de competențe, ci un mod de gândire și să-i transforme în final în cetățeni exemplari. Îi felicităm pentru efortul pe care l-au depus. E un moment de bucurie pentru că și de apreciere, pentru că la ei cultul muncii intră în setul de valori și este foarte important ce vă spun acum. Ne bucură pentru că valoarea numită muncă la ei ridicată la rang de virtute, a zice, în sensul în care acești copii, și cu siguranță pe jumătate din ei cunosc, și-au dorit foarte mult să performeze. Cred că e o încurnare a muncii lor, în definitiv, și la urmă, și ne bucurăm cu toții. Ne-am fi dorit, evident, să fie mult mai mulți. Și cei care au luat medii mai jos, în intervalul 9-10, sunt minunați. Sigur că ei sunt crem de la crem și din această perspectivă trebuie să le dăm toată atenția noastră. E un moment important pentru ei în viață și cred că trebuie să fim alături de ei. Fiecare elev a primit anul acesta un cod unic de la Ministerul Educației, cu ajutorul căruia și-a identificat notele online. Momentul aflării acestora rămâne unul de neuitat pentru ei. Am intrat pe EDU și am văzut, prima dată nu mi-a venit să cred, am început să tremur și după m-am uitat încă o dată și am văzut și am realizat că este adevărat. Și mai apoi am început să sun familia, după am început să vorbesc cu prietenii și mi-a luat cam jumătate de zi până să realizez chiar s-a întâmplat. Am fost bucuroasă, nu mă așteptam la media asta foarte mare, eu am încercat să tind spre cât mai bine. Chiar mă așteptam la nota asta. Când am intrat pe site și am văzut 10, totuși am plâns, am avut emoții și mi s-a părut un examen ușor. Elevii s-au pregătit din timp pentru bacalaureat, intercalând sesiunile de învățare cu activitățile extrașcolare. M-am pregătit mai ales în ultimul an, în clasa 12-a, dar am încercat să mă pregătesc din clasa 5-a constant la materiile importante. Începând din septembrie, încă din prima zi de școală, constant până în ultima săptămână înainte de bac. Nu am avut foarte mult timp să mă pregătesc pentru bacalaureat pentru că am fost implicată în activitatea pe care o desfășor în cadrul Consiliului Național al Elevilor. Nici nu pot să spun că am făcut foarte multă pregătire cu profesorii la clasă, nu am luat meditații, dar ceea ce vreau eu să transmit este că dacă îți structurezi materia organizat, dacă cumva te focusezi să o înțelegi, nu să o memorezi, pentru că nu ai cum să o memorezi într-un timp atât de scurt și nici nu este eficient, nu o să-ți folosească la nimic pe viitor. Acum că au trecut cu bine prin examenul maturității, reușind să obțină media 10, proaspeții absolvenți de liceu îi sfătuiesc pe viitorii candidați la bacalaureat să se pregătească din timp. Este ușor să-ți echilibrezi viața de studiu cu viața socială, pentru că dacă îți aloci în jur de 4-5 ore pe zi învățând, mai apoi ziua îți rămâne liberă și poți să mergi afară, poți să te întâlnești cu prietenii. Și dacă începi să înveți de la începutul anului, atunci o să ai timp pentru toate, să nu îți aglomerezi totul pe ultima sută de metri. Îi încurajez să nu renunțe, vor fi multe momente de incertitudine și i-aș sfătui să încerce să fie cea mai bună versiune a lor, să tindă spre cât mai bine și să nu se lase copleșiți de problemele care vor apărea. Ei în liceu pot să facă o grămadă de alte lucruri frumoase și bune pentru dezvoltarea lor, nu doar să învețe și totuși să obțină o medie frumoasă la BAC, atât timp cât, cum am spus, înțeleg ceea ce învăț și nu tocesc.
Elevii de 10 au deja planuri de viitor bine conturate și știu ce facultăți vor să urmeze, fiind deschiși însă la noi provocări și oportunități. De viitor vreau să studiez dreptul internațional în Anglia, la Nottingham Trent University, iar mai apoi mă gândesc să rămân tot în Anglia, să-mi continui cariera. M-am hotărât să dau la facultatea de drept, iar după ce termin m-am hotărât să dau mai departe la magistratură. Îmi doresc să merg mai departe pe matematică, însă nu știu ce îmi va rezerva viitorul și eu sunt deschisă la noi oportunități. 2020 a fost anul cu cele mai multe medii de 10 obținute la bacalaureat din ultimii 17 ani, 232 la număr. Timiș se situează în top 5 la nivel național cu 12 medii de 10.